Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii noiembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Săgetător. Încep în prima parte cu tranzitele astrologice, iar apoi vedem ce ne spune energia în cărțile de oracol, în cele de tarot, dar și în talismane. Vă mulțumesc mult pentru vizionare și vă invit cu drag să vă abonați și să apreciați acest clip. Luna noiembrie este o lună pentru reînnoire, pentru luminare și pentru renaștere interioară. Luna noiembrie pentru voi în mod dedicat este una dintre cele mai importante și transformatoare perioade ale anului. Energiile lunii traversează chiar semnul tău, activând procesul de redescoperire a propriei identități, a direcției spirituale și a modului în care te manifesti în lume. Este o lună a conștientizării de sine, în care trecutul se estompează, iar prezentul se luminează din interior. Marte și-a început tranzitul prin Săgetător la voi pe casa întâi. Iar această casă reprezintă personalitatea, vitalitatea, imaginea și modul în care te afirmi. Marte, planeta acțiunii, în semnul tău, aprinde focul interior, aducând curaj, energie și inițiativă. Ești mai direct, mai determinat, mai conștient de puterea ta de acțiune. Totuși, impulsivitatea poate fi o provocare. Este important să acționezi cu înțelepciune, nu din grabă. Această energie te împinge să îți afirmi identitatea, să iei decizii clare și să urmezi chemarea cu pasiune și direcție. Va fi o lună foarte activă pentru tine. Am avut și luna plină în Taur, pe casa a 6-a, iar această casă ne vorbește despre muncă, sănătate, rutină, echilibrul dintre corp și minte, animalele de companie. A luminat obiceiurile tale zilnice și te ajută să vezi acest eveniment unde îți consumi energia. Poate aduce o culminare profesională, ceva se schimbă la locul de muncă, o schimbare de ritm sau o conștientizare a importanței sănătății fizice. Această lună te invită să creezi echilibru între nevoia materială și cea spirituală, între casă și serviciu. Să-ți hrănești corpul cu aceeași grijă cu care îți hrănești dorințele și visurile. Atenție la sănătate, așadar. Venus și-a început tranzitul prin Scorpion pe casa a 12-a, iar casa a 12-a este domeniul inconștientului, al viselor, al trecutului karmic și al vindecării profunde. Aici Venus aduce o perioadă de introspecție afectivă. Poți simți dorința de retragere, de a ierta sau de a închide un capitol emoțional. Iubirea se trăiește în tăcere, în profunzime, în vis sau în legături subtile. Este un timp al vindecării sentimentale și al înțelegerii rolului, rostului unei conexiuni din trecut. Venus în Scorpion, atenție că vine și cu gelozie și este necesar să ne eliberăm de tot ceea ce a fost toxic. Uranus retrogradează și el în Taur pe casa a 6-a, iar Uranus retrograd continuă să aducă schimbări neașteptate în muncă, sănătate și stil de viață. Rutinele vechi devin greu de susținut și suportat. Corpul își cere libertate și odihnă, iar mintea vrea inovație. Poți descoperi metode alternative de vindecare, noi tehnologii sau noi modalități de a lucra diferit și eficient. Este o energie care cere adaptabilitate și deschidere către schimbare. Stabilitatea nu mai vine din rutină, ci din flexibilitate și adaptabilitate. Uranus închide un ciclu început în anul 2018, apoi retrogradează și Mercur în Săgetător pe casa 1 și aduce o perioadă de reflexie mentală asupra propriei identități și asupra direcției, cine sunt și către ce mă îndrept. Este momentul să îți revizuiești modul de a comunica, de a te prezenta în lume și de a te exprima. Poate apărea nevoia de a rescrie o poveste personală, să-ți schimbi identitatea, de a reevalua o decizie sau de a-ți regândi obiectivele. Atenție la confuzii temporare. Mercur cu asta se ocupă în retrogradare. Dar te învață să nu vorbești din impuls, ci din claritate, să știi când să spui și când să taci. Jupiter începe și el perioada de retrogradare pe casa a 8-a, iar aceasta este sfera transformării, casa resurselor comune împărțite cu ceilalți, casa sexualității și a regenerării sufletești. Aici găsim taxe, impozite, datorii. Jupiter aici te conduce în retrogradare
printr-un proces de vindecare profundă. Să înțelegi mai bine fricile ascunse, atașamentele și tiparele de dependență emoțională sau față de bani. Este o perioadă în care creșterea vine prin introspecție și acceptare, nu prin expansiune exterioară, ci prin curățare interioară. Să fii mulțumit cu ceea ce ai sau poate fi o perioadă în care poți să recuperezi foarte multe taxe, impozite sau chestiuni legate de casa ta. Avem lună nouă în Scorpion pe casa a 12-a, iar asta aduce o nouă etapă de vindecare spirituală. Este momentul perfect pentru a renunța la trecut și la obiceiurile destructive și la poverile sufletești. Energia Scorpionului este puternică și te ajută să închizi cicluri karmice, să te eliberezi de tot ceea ce ți-a obosit sufletul și mintea. Este o lună a regenerării lăuntrice, a viselor premonitorii și a reconectării cu sursa. Soarele și începe și el tranzitul prin Săgetător, tot pe casa întâi și luminează zona identității, te face vizibil, îți oferă energie, afirmare, încredere, claritate. Ești invitat să-ți manifesti autenticitatea și să spui da propriei tale chemări. Strălucești. Să strălucești fără teamă. Este un moment excelent pentru inițiative personale, proiecte de vizibilitate și reconectare cu sinele superior. Ești foarte vizibil. Toată lumea te vede și te aude. Folosește asta înțelept. Saturn își reia mersul direct în Pești, pe casa a 4-a, acolo unde găsim rădăcinile, familia, emoțiile profunde, siguranța interioară, casa, părinții. Saturn în mers direct aduce o maturitate și o maturizare emoțională. Devii conștient de ceea ce înseamnă cu adevărat acasă. Poți să simți nevoia de a reconstrui baza vieții, de a-ți vindeca relațiile familiale sau de a pune ordine în spațiul domestic, să faci curățenie. Saturn te învață să-ți construiești echilibrul emoțional prin structură, răbdare și înțelepciune. Nu te grăbi, căci acesta este spațiul tău sacru. Apoi Venus, zeița iubirii, intră în Săgetător pe casa întâi și amplifică magnetismul, farmecul, carisma, șarmul. Te face foarte vizibil sau vizibilă, atractiv, atrăgătoare, dorit. Este o perioadă ideală pentru a te reconecta cu iubirea de sine, pentru a te îngriji mai mult, pentru a atrage relații armonioase. Îți aduce acea strălucire blândă, jovială, jucăușă, care transformă totul în jurul tău prin simpla ta prezență. Poți fi căutat de oameni, dorită prezența ta de ceilalți, poți merge la petreceri, poți fi foarte plin de vitalitate. Gândește optimist pentru a atrage lucruri bune. În concluzie, noiembrie este o lună foarte importantă pentru tine, în care cel mai important este să faci pace cu trecutul și să vindeci ce ai de vindecat. Uranus în retrogradare îți poate aduce surprize la locul de muncă, să se schimbe ceva acolo sau pe zona de sănătate, în consecință să fiți vigilenți. În ceea ce privește identitatea voastră, se poate schimba. Titulatura voastră se poate schimba. Numele vostru de familie se poate schimba prin divorț sau prin căsătorie, fiecare după caz. Acest noiembrie este o lună puternică de clarificare și de vindecare pentru toată lumea, dar mai ales pentru voi. Stelele, foarte, foarte frumos, dorințe care devin reale, dorințe îndeplinite, pace, miracole, binecuvântări la tot pasul, îndrăgostit de viață, îndrăgostit de tine, inspirație, o șansă fenomenal de bună, o cascadă, abundență, poți să primești mai mult decât ceri, ai doar încredere. Ce frumos! O eliberare emoțională profundă prin energia Scorpionului din casa a 12-a. Eliberează-te, taie toate acele atașamente, eliberează-te de atașamente și la nivel emoțional și la nivel material, pentru că poți primi în continuare lacrimi de bucurie, o surpriză neașteptată, poate fi prin Uranus în Taur. Și un cățeluș, ce frumos! Prieteni de încredere, poate la locul de muncă, legi prietenii, poate fi vorba despre partenerul de viață care ți este și un prieten foarte bun sau care ți este loial sau te lămurești în acest sens dacă cineva îți este loial sau nu. Sau poate fi vorba despre animalele de companie, să se întâmple ceva, să adopți, să fie bine, să se vindece.
Mai poate fi vorba și despre un doctor, despre ceva ce auzi și îți place, îți convine, te însănătoșești, treci cu bine peste o provocare medicală. Și comunicare foarte multă, negociere, dezbateri, discuții. Atenție doar la supra-solicitarea sistemului nervos. Pentru alții dintre voi este o perioadă optimă pentru a învăța lucruri noi, pentru cursuri, pentru a vă conecta cu noi grupuri de oameni, pentru a face lucruri noi sau pentru a învăța ceva ce are legătură cu investițiile, pentru independență financiară. Comunicare. De asemenea, mai poate fi vorba despre o frumoasă prietenie care acum se transformă într-o frumoasă poveste de iubire. Să vedem ce ne spune și tarotul. Ce lună frumoasă! Pajul de cupe, iubire. 6 de bâte, succes. Împărăteasa, un nou început. Asul de bâte, fenomenal de bună energia. Venus în Săgetător. Veți simți realmente că aveți lumea la picioare. Folosiți foarte înțelept această energie pentru că vă aduce succes. Dar la bază să stea vorba dulce, mult aduce, ce dau aia primesc. Așa va fi întreaga lună pentru voi. Pe zona de relații poate apărea cineva în viața voastră, puteți fi ceruți în căsătorie, puteți conștientiza acum că cineva este foarte atras de voi, un prieten foarte bun. Se poate lega o frumoasă poveste de iubire. Pentru alții dintre voi este un moment foarte bun în care să deveniți părinți. Aici este maternitate. Pentru alții dintre voi este ceva noutate, un nou proiect, o nouă casă, o nouă direcție. Ceva se schimbă în viața voastră. Este o resetare, o regenerare. De asemenea, poate fi vorba despre revenirea cuiva din trecut, o poveste care a rămas cumva neterminată, să se concluzioneze acum. Iar dacă duce către bine, de ce nu să avanseze către o altă etapă? La locul de muncă, sunteți apreciați. Puteți fi, sub o formă sau alta, răsplătiți, validați, recunoscuți pentru tot efortul depus de voi în ultima perioadă. Iar la nivel de sănătate, toate lucrurile tind să meargă bine. Atenție doar la digestie și la ce mâncați, la alimentație. Pajul de cupe, pe cine va duce nou? Poate fi un copil, copilului vostru îi merge bine, poate unii dintre voi deveniți părinți. 10 de cupe, o lună extraordinar de bună. O lună în care unii dintre voi puteți să vă simțiți împliniți. În sfârșit am reușit, Evrica, am reușit. Ceva se întâmplă și se întâmplă de bine. Ceva ce vă doriți, puteți obține. Un nou loc de muncă. 4 de monede. Nu ține strâns de anumite lucruri, bucură-te de ceea ce ai pentru că primești mai mult. Întotdeauna poți primi mai mult decât ceea ce ceri. Așa va fi această lună pentru tine. Învață să te apreciezi corect. Învață să ceri ceea ce meriți pentru că vei primi. O lună foarte stabilă din punct de vedere financiar. 9 de monede. O creștere. Un bonus, un nou loc de muncă, o mărire de salariu. Pentru alții dintre voi este în sfârșit liber, în sfârșit mi-am câștigat libertatea, într-un anume sens, într-un anume context. Pentru alții dintre voi este în sfârșit scap de singurătate, vă întâlniți partenerul sau vă găsiți un partener de afaceri sau în sfârșit cineva vă oferă ajutorul, iar acest lucru pentru voi este revelator, este un fel de ascensiune, vă puteți mișca, sunteți mai flexibili. Hai să vedem ce ne spune acest 4 de monede. Soarele. Se eliberează ceva. Vă eliberați de ceva. Poate fi o mașină. Poate fi vorba despre un copil. Poate fi vorba despre un început. Poate fi vorba despre afacere. Poate fi vorba despre orice. În această lună veți putea vedea o creștere sau aveți câteva luni la dispoziție pentru că aveți toată energia concentrată pe casa identității, pe casa 1, să vă remodelați corporal, să slăbiți, să vă înfrumusețați aspectul fizic, să vă schimbați identitatea, să vă schimbați viziunea despre viață, mai ales până în luna februarie, când Saturn și Neptun vor face o conjuncție în Berbec la 0 grade și pornește totul de la 0. O luați de la început. Sunteți pe punctul unii dintre voi de a intra într-o nouă eră.
o nouă eră personală, în același timp în care lumea intră într-o nouă eră mondială, să-i spunem așa. Omul potrivit la locul potrivit, noroc. Toate lucrurile vă merg bine, o nouă mașină. Fantastică energia. La nivel de sănătate vă puteți vindeca, vă puteți recupera. Aici este un tratament, aici este o rutină, aici este, să spunem așa, o alimentație corectă. Picioarele, flexibilitate, stabilitate. Urci, o lună de ascensiune. Aveți acele tranzite prin casa a 12-a în care trebuie să vă ștergeți lacrimile și să lăsați deoparte durerea, pentru că ceva extraordinar de bun începe pentru voi. Pe zona financiară, student, ceva ce ai învățat acum se aplică, sau aplică ceea ce știi, aplică ceea ce ai învățat. Poate fi și o reconversie profesională sau niște studii noi. Studiezi ceva, ți se deschide mintea, ți se deschid orizonturile. Și talismanele. Se închide un ciclu de 9 ani pentru unii dintre voi. Este vorba despre maturitate. Ca o pisică cu 9 vieți. Treci și peste asta. Biletul către fericire. O mare, mare bucurie, un nou contract. Poate fi o relație de iubire, poate fi o căsnicie, poate fi eliberarea de acestea, desigur, după caz, sau poate fi un nou loc de muncă. Pentru unii dintre voi sunt niște analize medicale, rezultate bune. Aici avem steaua, o nouă direcție în viață. Uite, ceva mai bun, ceva extraordinar de bun. Atenție la supra-solicitarea sistemului nervos, la oboseală, iar pentru alții dintre voi puteți avea parte de o surpriză că nici prin minte nu vă trece. Nu credeați că așa ceva se poate întâmpla. O mare sărbătoare. O mare reușită, un casting, un rol, glorie, succes, te iubesc. O confirmare că cineva vă iubește sau vă liniștiți în casă, în relație. Un concediu, a venit timpul pentru un concediu. Pentru alții dintre voi este maternitate, sau deveniți bunici, sau deveniți părinți, ceva se naște. Un proiect de-al vostru merge bine, noroc. Noroc, vă surâde șansa la fiecare pas. Pentru alții dintre voi, uite, este ceva legat de animalele de companie. Tu ești raza mea de soare. Veți fi foarte solari, veți avea energie, vă puteți regenera. Unde puneți mâna, acolo se deschide ușa. Pe unde călcați, pe acolo cresc flori. Însă trebuie folosită această energie cu înțelepciune, pentru că altfel se poate usca în urma noastră. Trăim într-un sistem binar, cu bine și cu rău. Inițialele sunt R și S. Reevaluați ceva, trebuie să reevaluați ceva înainte de a porni în această nouă direcție. O surpriză de mari proporții, soarele, o lună extrem de bună pentru voi. Vă mulțumesc foarte mult, vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți oriunde vă aflați în această lume și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!